intră în transă. Vedem imaginile și ne întoarcem. Gata? Bun, mulțumesc. Îi rog pe telespectatorii noștri să trimită mesaje să ne spună dacă au avut această stare, cum se manifestă. Se simte că e altceva decât stările normale. Exact. O stare de fericire fără obiect. Vă rog toți cei care ați simțit această stare să îi comunicați domnului Tucă ceea ce ați perceput în această scurtă manifestare subtilă prin care m-am branșat la energiile fericirii din macrocosmos și am urmărit să le manifest pentru cei care sunt receptivi să le primească. Bun, un episod antologic din istoria televiziunii. Mărturisesc că am urmărit acea emisiune. Îmi pare rău, s-ar putea ca spiritul meu să nu fie suficient de, nu știu, de amplu, de profund, încât să fie atins starea aceea de fericire. N-am atins-o. Ce a vrut să demonstreze Grig? O să râdeți, dar eu am văzut emisiunea asta pe internet atunci, până în punctul în care a început să pompeze așa și s-a întrerupt emisia. Așa că finalul nu l-am văzut atunci în direct. Am văzut după aceea o înregistrare. Nici eu n-am simțit nimica. La misa se practică acest gen de exemplificări. Sunt prezentate ca meditații în care Gregorian Bivolaru zice-se că, cum să zic, cumva transmite celor care fac meditația și, bineînțeles, cei care sunt receptivi. Deci nu poate oricine, numai dacă aveți nivelul. N-am nivelul, recunosc. Așa, nici eu. Nici eu nu l-am avut niciodată. Și deci cu diverse stări. Starea de umilință, starea de dragoste. Există atâtea stări de dragoste de nici n-am știut că există. Melancolică, adolescentină. Vreo 10 cred că sunt care se exemplifică. Bun, și ce se întâmplă la astfel de întruniri ale misa, în afară de celebrele spirale pe care le vedem noi filmate de cele mai multe ori din elicopter? Bun, guru stă undeva în fața cursanților și le induce acea stare de fericire sau depinde, cum ați spus, de melancolie, de... Da. Deci depinde de ce fel de eveniment este vorba. La cursurile de yoga, inițial, Gregorian Bivolaru ținea cursurile, era acolo în față, nu știu dacă pe vremea aia avea microfon sau nu și le explica cum se fac asanele, dar când mișcarea a luat amploare, el n-a mai predat decât la cel mai mare an de curs, anii mai mici fiind preluați de instructori de yoga care făcuseră deja anul respectiv. La alte evenimente, conferințe și ce se mai făceau, într-adevăr stătea în față și conferințele pe care le ține el sunt citite de pe foaie. Da, asta vreau să vă spun. Nu mi se pare un bun orator. L-am auzit ceva mai devreme. Nu, și limba română nu este tocmai punctul lui forte. Adică există înregistrări cu el în care în timp de 1 minut repetă de 3 ori, s-a autoeliminat singur. Chestii care o înveți în primele clase. Adică eu am plecat din România de 20 ceva de ani, dar chestia asta o mai țiu minte de la școală. Bun, acum, foarte mulți dintre telespectatori s-ar putea să își pună următoarea întrebare în legătură cu dumneavoastră, cu tine, Cecilia. De ce a fost nevoie ca să stai în misa din 90, de prin anii 90 până în 2005? Păi ce să spun, eram proastă. Și am așteptat să am o dovadă palpabilă. Pentru că la mine acasă am fost învățată să nu judec omul după bârfe. Da, existau aceste bârfe în normal, misa.
Deci prima oară când am fost într-o tabără, în 97, atunci am avut primul contact direct cu mișcarea, în acțiune, ca să spun așa. Atunci am auzit prima oară de Miss Shakti, de concursul în care femeile se urcau pe scenă și dansau aproape goale și făceau striptease pe acolo. Da, de ce era nevoie de nuditate? Păi asta m-am întrebat și eu. Bine, nuditatea este o chestie normală, sunt de acord cu ei. E o chestie obișnuită, n-ar trebui să-ți fie rușine să apari gol. Dar nu, asta înseamnă exhibiționism. Exact, dar de ce trebuie să mă urc pe o scenă și să... Ai participat la un astfel de... Nu, soțul meu ar fi vrut să particip ca să mă... Să te eliberezi de inhibiții? Să-mi elevez feminitatea și să fiu mai deschisă, dar eu găsesc că genul ăsta de activități, cel puțin în cazul meu, nu mi-ar aduce așa ceva. Între timp, tu nu mai ești căsătorită cu bărbatul cu care, de altfel, ai și intrat în misa. Aceste diferențe de opinie v-au despărțit? La început eram oarecum de aceeași părere. În cursul vremii, pe mine chestiile astea, materialele misa pline cu femei goale, dar nu sunt doar goale. Deci sunt și, cum să zic, provocatoare. Adică e clar mesajul come and get me. Un fel de ceva de genul ăsta. Filme erotice. Nu, eu vorbesc acum de materialele tipărite, de care, de exemplu, caietul de vacanță care se dă în tabăra de la Costinești, cu programul în care apar videocetiste. Ce se întâmplă acolo? Țin minte că pe vremea când eram reporter la Observator, am mers acolo cu o cameră și au fost extrem de agresivi, sigur, între ghilimele, că nu au sărit la noi la bătaie, dar imediat ne-au luat, ne-au băgat într-o cameră, ne-au ținut vreo 3 ore acolo, să nu filmăm. Era așa o secretomanie. Ce am fi putut să filmăm? Știu, un om care nu are nimic de ascuns, care nu face nimic necurat, nu are de ce să se comporte în felul ăsta. Deci eu nu cunosc nicio școală de yoga. Și sunt, adică m-am interesat în domeniu. Eu nu cunosc nicio altă școală de yoga în afară de misa, nici în România, nici în străinătate, la care să se facă atâta circ în legătură cu secrete, cu chestii, că să n-aibă presa acces, că iară zic ceva de noi. Domnule, dacă faceți o chestie cum trebuie, dacă din punctul vostru de vedere, chiar dacă e neîmpărtășit de tot restul globului, da? Dacă e o chestie ca lumea pentru voi, atunci de ce trebuie să vă ascundeți? Arătați-o la toată lumea să vadă care este treaba și să vadă pe voi că vă face bine. Ori ei nu fac chestia asta. Ei se ascund.